Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Hai să vedem. Voi analiza puțin relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți la modul general vorbind. Să vedem ce mesaje are tarotul pentru sufletul tău. La baza pachetului avem aici 6 de monede. Uite, văd un cadou pe care l-ai primit sau un cadou pe care tu îl oferi unei anumite persoane. Pe de altă parte, văd aici o siguranță pe care o simți tu din punct de vedere financiar sau o persoană care te ajută. Cineva care te-a ajutat sau poate tu ai ajutat pe cineva și văd aici o mai mare încredere în tine pe care o ai. În egală măsură, dacă e vorba de o relație, văd aici că cineva îți pregătește un cadou sau poate tu pregătești un cadou acestei persoane. Un echilibru văd aici, ca și cum tu îi dai mesaj, el îți răspunde, el îți dă mesaj, tu îi răspunzi. E un echilibru de fapte aici, niciunul nu dă mai mult. Da? Prima carte, Împăratul, o legătură cu zodia, berbec, dar văd aici foarte clar niște reguli care se impun între tine și o anumită persoană. Pe de altă parte, văd aici o veste bună care apare legată de muncă sau legată de niște bani, de o donație pe care o primești, niște bani suplimentari pe care cineva ți-i oferă. Și în cadrul unei relații în care tu te afli, văd că lucrurile încep să se stabilizeze. Lucrurile încep să meargă într-o anumită direcție. O direcție extraordinar de benefică, aș spune eu. Hai să clarificăm puțin Împăratul, să vedem ce vrea să-ți transmită, despre ce e vorba. Ok, s-a întors o carte. Împăratul vorbește despre o femeie, da, care impune niște reguli. Este o femeie foarte sigură pe ea, care știe bine ce vrea, care, cine știe, poate chiar se pregătește să ia o decizie extrem de importantă. Dacă tu ești femeie, vezi că tu ești persoana care decizi cum anume stau lucrurile în această situație. Mai văd pe cineva care are anumite așteptări, cineva care a obosit să stea într-o închisoare, într-un blocaj și e cineva care vrea să zboare de acolo, cineva care vrea să plece. Da? Văd aici un bărbat care tot stă și se gândește, un bărbat alături de care se află o femeie care are un bani, să spun așa, sau are un potențial anume din punct de vedere financiar. De asemenea, văd aici o scurtă pauză pe care ai avut-o sau o scurtă pauză care este într-o relație sau lucrurile nu mai funcționează chiar atât de bine. Cineva nu prea mai comunică sau cineva simte că are nevoie de această pauză. S-a mai întors o carte. Urmează să ai o întâlnire, dacă n-ai avut deja, în cadrul căreia reușești să-ți clarifici anumite lucruri împreună cu această persoană. În mintea ta, pajul de spade. Văd că ești o persoană foarte curioasă, cel puțin în momentul de față. Vrei să știi multe lucruri despre cealaltă persoană, despre locul de muncă, despre ceea ce se întâmplă în viața ta în general vorbind, dar în egală măsură vezi că sunt persoane care sunt cu ochii pe tine. Persoane care vor să știe tot ceea ce faci tu. Hai să vedem, pajul de spade. Vrei să studiezi ceva sau e ceva ce ți-a atras atenția. S-au întors două cărți. Bun. Wow. Văd că te interesezi foarte mult în legătură cu o casă. Da? Sau te interesezi foarte mult cum anume să faci ca relația ta să fie mai stabilă, să fie mai frumoasă. Văd aici un noroc foarte mare pentru tine din punct de vedere financiar. Vezi că ajutorul poate să vină de la cineva din familie sau e vorba de o persoană foarte apropiată de tine din punct de vedere energetic.
așa cum ți-am zis, pe care ai ajutat-o sau pe care o ajuți și vezi că lucrurile astea ți se întorc înzecit, înmiit înapoi. Da? Afli în egală măsură de o veste bună legată de o instituție sau legată de o casă. Dar e cu un noroc financiar pentru tine sau dacă e vorba de o relație, e vorba de multă iubire, da, care se naște între voi. Dacă ești o persoană singură, vezi că ai un noroc foarte mare prin cineva din familia ta. Văd aici o legătură cu un bărbat bogat sau cu un bărbat care stă foarte bine din punct de vedere financiar. Dacă ești bărbat și te regăsești în descriere, foarte bine tot înainte. Poate să fie cineva care este căsătorit, care este de la distanță, da, de la distanță mare, sau poate să fie cineva care, să zic așa, vrea ceva stabil cu tine. Mai departe, în inima ta avem 8 de monede. Văd aici că lucrezi la ceva pentru sufletul tău, însă în egală măsură se vede aici foarte clar faptul că vrei să repari o relație, o situație importantă pentru inima ta. Ceva aici vrei să faci să meargă într-o altă direcție. Hai să vedem despre ce e vorba. Uite, te pregătești pentru o călătorie. Poate să fie o călătorie fizică pentru inima ta, dar în egală măsură poate să fie vorba aici și de faptul că vrei să studiezi ceva, vrei să analizezi ceva mult mai profund. Uite, văd aici o încheiere, un final la care cineva visează. Și de asemenea văd un cadou care vine către tine sau un cadou pe care îl oferi unei persoane. E vorba de ceva foarte important pentru sufletul tău aici. Chiar ai o surpriză, să știi, din partea cuiva în legătură cu o întâlnire. Și poate să fie cineva de la un drum mai lung. La baza manifestărilor tale, regina de spade, ok, se pare că vezi lucrurile foarte clar, te respecti foarte mult, impui anumite reguli și se pare că nu ierți nimic. E clar aici că ai suferit în trecut și e clar că vrei să faci în așa fel încât să-ți iei respectul cuvenit din partea celorlalți și în egală măsură regina de spade îmi spune despre faptul că parcă vrei să mai clarifici puțin relația asta, vrei să vezi dacă e ok sau nu. E ceva legat de un bărbat aici. Poate chiar un mod mai masculin prin care cineva acționează, pentru că tu ai o speranță foarte mare. Ai o speranță foarte mare în legătură cu niște reguli, în legătură cu seriozitatea unei persoane. Văd că ceva se închide, ceva se finalizează pentru tine. Poate chiar e vorba de niște obiceiuri nesănătoase pe care cineva le avea sau e vorba de niște obiceiuri nesănătoase pe care tu le aveai în cadrul unei anumite relații. Hai să vedem mai departe. Wow! În exterior, 2 de cupe. Păi, dragilor, aici văd clar că ai legătură cu o persoană care abia așteaptă să se întâlnească cu tine. E cineva care pur și simplu numai asta vede și doar asta încearcă să facă. Orică îți spune, orică nu-ți spune. Văd aici o legătură cu un suflet pereche, foarte clar, din trecutul tău. E ceva ce s-a întâmplat acum mult timp. Wow. Păi eu văd aici o persoană, în special o energie masculină, văd, care se află undeva la un drum și este o persoană care este foarte stabilă din punct de vedere financiar. Poate e vorba de un bărbat cu bani sau un bărbat stabil, cineva care se pregătește să se întâlnească, da, cu tine, dar mai văd aici foarte clar faptul că cineva dintr-un alt oraș, dintr-o altă țară, abia așteaptă să vă vedeți, abia așteaptă să fie împreună cu tine. Sau e cineva care se pregătește să facă un drum.
în inima celelalte persoane, roata destinului. Păi să știi că cealaltă persoană simte relația mult mai intens cu tine față de cum o simți tu. Roata destinului vine aici și îți spune despre o posibilă legătură cu zodii fixe, Taur, Leu, Scorpion, Vărsător. E clar că roata destinului vine și îți spune în felul următor. Se închide ceva, se finalizează ceva pentru această persoană. Timpul s-a scurs. Cineva vrea să clarifice foarte intens aici lucrurile cu tine. În viața ta privată vezi că se întâmplă tot felul de lucruri destul de interesante. Cineva văd că a primit o veste destul de plăcută sau cineva vrea să-ți trimită un mesaj sau să-ți scrie, să te sune. Uite, a ieșit cartea succesului în dragoste. Doi porumbei. Păi, dragilor, nu știu, e cineva care abia așteaptă să se întâlnească, da, cu tine. Poate chiar e cineva care are foarte mari speranțe în ceea ce te privește, doar că poate momentan nu prea știe cum să acționeze. Da? Vede aici o persoană importantă, cineva care încearcă să găsească răspunsuri în propria persoană sau de asemenea văd pe cineva care are tot felul de așteptări de la tine sau are tot felul de așteptări în legătură cu o situație. Poate chiar această persoană, nu știu, a primit niște vești mai puțin plăcute din partea ta sau din partea unei persoane anume și acest lucru l-a supărat puțin sau a supărat-o puțin. Ultima carte, ce gândește cealaltă persoană despre tine? 9 de monede. Se pare că cealaltă persoană te vede ca fiind cineva foarte independent din punct de vedere financiar, te vede ca fiind o persoană sigură pe ea și mai mult decât atât, dacă nu ești interesat de dragoste, vezi că apare o sumă mare de bani în viața ta sau găsești un loc de muncă. Nu? Cineva care vrea să-ți ofere ceva. Cineva care se simte foarte sigur alături de tine, se simte foarte bine. Uite, cineva care se pregătește să facă un drum lung către tine sau cineva care se află la distanță de tine. Dacă ești femeie, vezi că, nu știu, gândurile lui sunt doar la tine. Pe zona profesională, vrea să te ajute, vrea să-ți fie alături. Dar văd și un loc, nu știu, neapărat mai luxos. Da, un loc mai luxos sau un loc mai boem, mai diferit în care poți să te întâlnești cu persoana asta. Cineva se gândește, uite aici, pe un termen foarte lung, să știi, în această relație. Mai degrabă tu ești destul de radical, da, în această situație. Și uite, ultima carte, mulți bani. Deci e cu bani. Mulți bani poate să însemne în acest context și multă iubire, multă abundență, pace, plăcere, da, tot ce trebuie, multă iubire. Păi niște bani neașteptați care vin dintr-un proiect nou pe care cineva îl deschide sau un cadou pe care îl primești. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, apasă și butonul de like, funcții gratuite pentru toată lumea și te invit cu drag și pe celălalt canal de YouTube dacă vrei previziuni pe zodii și de asemenea te invit și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.